Nu știu, mă, hai în cucursă. Nu mai da curse din astea. Te rog eu frumos. Să vedem ce cursă îmi dă, nici eu nu știu cu aia, ești nebun. Bă, dă-mi pula mea. Mama, așa-i cursa cu aia, cu curbile astea pe care le-ai văzut mai înainte. Of. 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 Lasă-mă că dau blană. Curbă periculoasă. Bă, dar du-te în pula mea, nu mai intra în mine, că dispară. Fai, mama, run. Bă, mamă, dă-o ca să moară mea, că mi-a luat toate băncile alea la bord. Ai vrut să-ți maxi taxi? Da. Mamă, un stâlp era cu aia. Da, eu am intrat. Da, eu chiar am intrat în el. Dă-l pula mea, că l-am aruncat în stâlpul ăla. Bă, dar nu știu cum găsești cursele astea, că nu înțeleg. Deci explică și mie, te rog frumos, cum pula mea găsești cursele astea? Deci nu le caut cu aia, veniere. Mamă, dai de ce curbi urmează. Bă, cum ești pula morțului de autobuz care l-a pus în fața mea? Mamă, m-am vins fraierul ăsta, mă, frate. Eu sunt pe ultimul loc, iar. Mă bat cu ăsta de pe locul 17. Cu aia l-a luat-o cu scurtătură, băga mea și... Bă, da, ăsta-i bulangiu, are GTR, mă, băga mea și... Ce faci, mă, te iau ăla? Bă, iar am pierdut curba. Du-te, mă, morții, mă, m-a luat și ultimul loc. Dă-te în pula mea! Dă-te în urci, dă-te în Ferrari, dă-te în pula mea, că am RS8 și mai bucată, dă-te în pula mea, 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 dă-te în pula mea. Bă, ești nebun, eram a 5-a? Eu ies! Joacă-mă, joacă! Nu, băi! Uși în pula mea cum iei tu cursele, nu mai poți să iei cursele. Wow! Mă întrec ăștia acum pe mine, cred. Da. Eu băga mea și atât. M-am urcat pe ăla, coaie. Eu am început să calc oameni pe stradă, nu mai arăt și mă mai arăt. Cât ai la asta? 50, coaie, se ține fraierul ăsta după mine în blană. N-am ce să-i fac, ești nebun la cap. Cum pula mea să ai 44, explică și mie. Nu știu. A, bine, că 48, dar eu mai iau și... Îți la băncile alea, frate. Nu-mi zic că bine aia cu stâlpi acum. Ba da. Lasă tot, că acum bag eu curse. A, și eu 60%, nu-s chiar așa de prost. Dar stâlpul ăla tot în gură mi-au. Bă, acela stâlp care m-a terminat și prima dată. Bă, fraierul ăla a luat odată o scurtătură, dar nu știu unde. Eu mă plimbam acum, nu mai stau să mai fac asta. Ia stai mă, să fac 0, 100 să văd câte mea. Gata mă, prețul ta instant.
Trebuie să-mi schimb căcatul ăsta de Audi, băga mea și pula morțului. Bă, tu nu trebuie să te iei după Oancea, vai, tu trebuie să conduci mașină, ți-ți pare ție ghibul ăla. Am descoperit scurtătura. Dar n-ai cum să le vinzi, nu? Mașini nu, frate, era bine dacă puteai. Deci gândești că eu s-am dat la 80%. Eu am terminat-o și-s mort.